lângă noi sunt oameni care așteaptă. Așteaptă zilnic ca cineva să le treacă pragul, să îi salute. Deși de multe ori acești oameni au și nevoi materiale, dorul de cei dragi, dorința de a fi ascultați, de a avea cu cine discuta pentru ca să nu se mai simtă singuri, sunt mai intense. Ei sunt bunicii noștri. Ei ne-au bucurat copilăria, ducându-ne în lumea magică a poveștilor, împrietenindu-ne cu personaje fantastice, de multe ori rod al imaginației lor. Acum e rândul nostru să le fim alături, să le fim mângâiere. Bunici sau părinți, vecini sau simpli cunoscuți, e atât de simplu. E atât de simplu. Citește unui bătrân.